cânta mari cu el, mă. Băi, Joanică, fac frumos, ce-ai făcut de ce cu jos. Te dai că vrea să te însoare, tu acum vrei ce mori. Băi, că de vreo 2-3 ani de zile învățai ca după tine și când ți-a găsit la sâncoare ți l-a pus. Și de ce-a fetele te-a adus. Băi, fetele când te-au văzut, am dat o roată și te-au dat și a doua dată. Băi, să-ți spui drept și adevărat, și e dracu de găsit. O femeie de găsit. Te dă de pără din capul de groapă și să le îngăra perimetrul. Ori fata mă Pădolanu, care capul cu bostalul și picioarele cu pitiții, de ce-ți fereau și ori fetele de la Albești, și fetele de Rărești, când le pui vara la trăsură, se împrezi de bara în gură. Ori fetele de la Cârjura, bă, cum ar veni să cipea? Ori fetele din sat la noi, toate putea în suroi, numai una putea șeapă și meșează ca o iapă. Băi, îți mai aduce aminte, când stăteai în vârf de munte și stăteai cu capre multe, și ascultai un ciobănaș, și cântai în fluieră. Băi, ciobene ciobănaș, te-a dai tu cu cistaș, cu mănunchiul de argint, și eu cu gele cerbului, cu gela gâtului, din cârcul nasului, din creierii capului. Dacă nu bă tu carmina, tot angelul și-i tai spina. Băi, chiar verde aia femeie, să-mi faci cerbul să învie, dacă nu te bag la pușcărie. Băi, o vola cerbului, în doba, o vălat, care o voia uita. Rămână cerbul cu naș luminat, sau stat de post cu stat, răzbătarea într-un gar de hată îmi trebă. Băi, vor pe mine să mă prinde și pe tine să se vânde. Hai să te ducă la basor, să facă din cadra ta rasor. Adică țica ta, să scăiari pe mine, tu vrei să-i pe ta. Băi, să seama bine, frumos pe mine. Eu sunt om și mă cheamă Cristin. Și mă am plecat acasă, și cu Stoica și cu Marcu, și cu mine ce fac patru. Am venit să fiu eu cu tine așa patru. Mărțică, mărțică, ăla! Îmi face la cureaua mea. Trec cu țică-i zacă mea. Trec cu țică-i cu picior. Deci că eu în apă. Unul râde, unul râde. Unul de-așa de eptige. Băi, mai această cureaua la sământ. Bă, băi, zaburi cu sunt. Bă, ceaburi să vin. Bă, strigătorul de mic. Bă, ceaburi mai rec. Bă, bilat stai că te freci. Așa-i, Joanic, așa-i. Bă, mai fă câte roate. Mai mănâncă câte o ceapă. Mai o chestie câte o fată. Ca doar la bulibașul îndată. Bă, sunt bulibașul cel bătrân. Ce mănâncă bot cu șir și descântă la țintit. Bă, ce mănâncă bot cu fece și descântă un șerec. Bă, ce-am descântat cu trecând de oare. Ca la balanța. Băi, grele cu rangele. Bă, bărbițe cu mărgele. Cu colințe mitisele. Orișorii după el. Așa vede cât de bate. Așa vede că te bate. În care să te ardă. Așa-i fost cu deschemat. Și de mine descântat. Și de verde cât de urs. O pulcare și-ar de jos. Mai duc cu frânii. La data de acum.